Salutare, dragi prieteni! Mulți am trăit împreună ororile și teroarea regimului totalitar comunist, dar, din păcate, unii le-au uitat și chiar le invocă într-un mod pozitiv, atât copiilor cât și nepoților lor. Tinerii care au votat cu extrema dreaptă au în spate niște familii cu nostalgii comuniste, probabil. Nu au cum să ajungă așa doar de pe TikTok. Părerea mea, nu e doar vina lor, e și vina noastră și atunci trebuie să facem mai mult pentru informarea lor corectă pe mai multe căi, inclusiv în social media, sau mai ales în social media. Asta ca un răspuns celor care au scris să nu mai vorbesc despre subiectele interne și să nu mai dau un Georgescu. Și mai ales celor care spun că mă respectă, dar nu am dreptate în privința lui Georgescu. Dacă mă respectați, ascultați și argumentele mele și încercați să le combateți cu alte argumente, nu cu insulte sau dezinformare. De ce credeți că parchetul se mișcă așa de greu în dosarul 0 lei? Există un film foarte interesant produs în 2024, un film care se numește Anul Nou care n-a fost, care zic eu că s-ar putea să revină acest an nou, care n-a fost în 89, după 35 de ani, înviat de către nostalgia noastră, către totalitarism sau poate din fetișuri masochiste. Să fie și ceva din sindromul Stockholm pe acolo, probabil. Pentru că viața în România de multe ori bate de departe filmul. Ar trebui să ne întrebăm cu toții de ce unul ca Călin Georgescu nu ar trebui nici măcar să viseze la o nouă candidatură la președinție în nicio țară democratică din lume. M-a întrebat ieri cineva care mi-a și dat două opțiuni: ce voi face dacă Georgescu iese președinte, îl periez sau plec din țară? Dar de ce să plec din țară, domnule? Ce e Georgescu ăsta? Putin. Realizați că în mintea acestui om s-a cuibărit deja, a fost deja acceptată ideea de totalitarism, de dictatură? Realizați că o astfel de retorică a unor astfel de oameni care ar dori ca Georgescu să beneficieze de regulile democrației și să ajungă președinte nerespectând deloc regulile, dând în cap democrației cu propriile sale reguli, este una foarte persistentă în România? Asta după o propagandă antidemocratică, anti-europeană, neonazistă în limba kremlineză, promovată mai bine de 10 ani în România. Am tot avertizat autoritățile de-a lungul acestor ani, nu eu, ci alți influenceri mult mai mari decât mine. Credeți că o democrație funcțională poate permite așa ceva? Eu nu cred. Dimpotrivă, cred că democrația funcțională se apără cu respectarea regulilor de către toată lumea, inclusiv de către securiștii pe care se pare că Georgescu îi are în spate. Mai e puțin până să ne lămurim cine cu cine joacă din servicii, cine cu cine joacă pro-Putin în România. Mai sunt doar 3 luni. Dacă CCR îi va valida ăstuia candidatura în martie, înseamnă că Putin a câștigat partida în România și ne întoarcem la așa ceva. Așa cevaul ăsta este astăzi un fragment dintr-un film extraordinar, Anul Nou care n-a fost, și vă invit să vizionați întregul film, nu doar aceste secvențe, care este un film atât de actual, din păcate, pentru noi și nu doar să-l vizionați, ci și să-l recomandați prietenilor și celor mai tineri care n-au trăit în totalitarism și cred că TikTok-ul este de când lumea. Mai scris scrisoare? Da. Draga moșerilă, exact aici. Mă numesc Ioniță Marius, am 7 ani, locuiesc București, sunt elev. Și scrie așa: pentru mine o locomotivă, pentru mama o geantă nouă, care veche sau nu știu ce. Și la final scrie așa: ca aici te-a schimbat. Pentru tata să moară Neanicu Chican de la scara 2, ca așa-și dorește el. Dar nu vreau să moară Neanicu Chican.
Nici eu, mă, nu moare nimeni, dar tu doar scrii asta, cum îți zic eu. Dragă moșgerilă, și pentru tata să moară Neanicu Chican, că așa își dorește el. Hai, pune mâna și scrie. Dar nu mi-a făcut nimic, Neanicu. Bă, scrie cum îți zic eu, Mariuse. Hai, pune mâna și scrie cum îți zic eu. Hai, ia Nu stilul. mi-a făcut nimic. Bă, nu moare nimeni. Nu moare nimeni, tu doar scrii asta. Ce să scriu? Dragă moș, mai scriem o scrisoare. Dragă moșgerilă. Ce să mai scriem și o la scrisoare? sfârșit scrie așa, să moară Neanicu Chican, că așa își dorește tata. Hai, pune mâna și scrie. Dar nu mi-a făcut nimic. Bă, știu că nu ți-a făcut nimic, că scrie scrie, cum mă, îți cerule, zic eu, să mă, mă stai mă puțin și tu, nu te mai băga atâta. Scrie cum îți zic eu, să moară Neanicu Chican, că așa își dorește tata. Ce e așa de greu? Scrii sau nu scrii? Ce zici mereu? Ce zici și ieri? Ce-am zis? Să crești frumos ca mine și aștept ca măta, nu? Nu, altceva ai zis. Ce, mă? Ai zis că vrei să moară Neanicu. Cum mai zic? Eu mai zic tu mie odată, dar exact. Ce scris tu acolo? Pentru tata Așa? să moară Neanicu, că asta își dorește el. Că asta își dorește el. Da, Când mi-ai auzit după mine că este așa ceva? ieri te-am întrebat. Când, mă, ieri? Când? Unde eram? Când ieri? Când? Seara, așa ai zis. Păi și eu dacă am zis asta, tu chiar trebuie să zici la toți, mă, lucrul ăsta? Ha? Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? S-a întâmplat că fitul vrea să mă bage în pușcărie, bă, asta s-a Ce întâmplat. ți-a făcut? Întreabă-l pe el. Ce-ai făcut, Mari? I-am zis lui, nu știu că vrei să moară. Ce să Și mă las că spun eu, deci a făcut scrisoarea, cum i-ai zis tu, cu nume, prenume, cu adrese, cu tot, așa și a pus-o la poștă. Da, și? Și ce crezi tu că a zis el în ea că vrea să facă tasul de Crăciun, hă? Ce-și dorește tasul de Crăciun? Zic că poate știi. Nu știu de unde să știu. Să moară Neanicu. Mami, așa ai făcut? Da, Băi, de ce ai făcut asta? Tu chiar ai pus scrisoarea la poștă sau glumești cu noi acum? da, am pus-o. Păi tu îți dai seama ce ai făcut, mami? Nu, Bă, cum să faci, bă, așa, bă, cum nu, să, Daniel. bă, cum să faci, mă, așa ceva? De câte ori ți-ai zis soție, mă, să nu zici la nimeni ce vorbim noi acasă? Ți-am zis sau nu ți-am zis? n-am zis. Păi n-ai, ți-ai scris, e mai rău, bă, dobitocule, bă. Te rog frumos, că n-are nicio vină. Hai. N-are nicio vină, dar eu ce vină, mă, acum, ce fac? Marci, Nicio vină. marci de aici, dai drumul la tine în cameră, că te bagi ca și pe tine. Stai acolo până... Ia zi, mă, cu ideea ta tâmpită, acum ești mulțumită? Zi. Cine, mă? Tot eu sunt de vină. Tot eu sunt de vină, Dar mă. cine, mama, cine l-a învățat să scrie? Dar cine vorbește tare prin casă tot timpul? Ești cu gura mare tot Așa, timpul. și? Copilul aude că de-aia e copil. Aude, e copil, ăsta nu e copil, mă. Ăsta e turnator, asta e crescut, un turnator. Asta intră la comportament dușmanos, dracu să-l pieptene, reacționar. Tu l-ai auzit pe asta ce a zis, nu? Hai că nu fi chiar așa. Cum nu e chiar așa? Cum nu e chiar așa, mă? Adică eu vreau să moară Ceaușescu și asta nu e chiar așa? Ce să tac, mă? Ce să tac, mă? Bă, Pentru că vorbești tot timpul. păneatul 200 de lei de la secție l-a săltat doar pentru că a înșurat partidul. Partidul. Nu pe cel mai iubit fiu al poporului, da? Tu uite-te că la Timișoara pe ăștia împușcă pe stradă doar că de cuhu. Nu să sparg cutia. Cum să faci cu Nu tine? să sparg cutia, dărâm tot și acolo. Ai nebunit? Te vede care Tot, mai bine. ce vrei să fac? Iau niște benzină și dau foc. Cum să-i dai Îi foc? dau foc la tot ce e acolo. Nu, stai puțin. Iau niște vin roșu și torn acolo, să distrug tot ce e acolo. A? Zi! Nu știu. Ce fac eu, mă? Nu știu. Ce fac eu, mă, acum, mă, cu scrisoarea asta nenorocită? Zi tu mie! Fă și tu o cafea. La ora asta? Fă o cafea. Eu vin încoace, Marius. Hai că nu te bat, vin încoa. Treci la masă acolo. Mai scriu o scrisoare. Da, Draga moșgerilă. Exact aici. Mă numesc Ioniță Marius, am 7 ani, locuiesc București, sunt elev. Și scrie așa. Pentru mine o locomotivă, pentru mama o geantă nouă, care veche sau nu știu ce. Și la final scrie așa. Ca aici le-a schimbat. Pentru tata să moară Neanicu Chican de la scara 2,
că așa își dorește el. Dar nu vreau să moară Nenicu Chican. Nici eu, mă, nu moare nimeni, dar tu doar scrii asta, cum îți zic eu. Dragă moșgerilă, și pentru tata să moare Neanicu Chican, că așa își dorește el. Hai, pune mâna Dar și nu scrie. mi-a făcut nimic Nenicu. Bă, scrie cum îți zic eu, Mariuse. Hai, pune mâna și scrie cum îți zic eu. Haide, ia Nu mi-a stilul. făcut nimic. Bă, nu moare nimeni. Nu moare nimeni, tu doar scrii asta. Ce să scriu? Dragă moș, mai scriem o scrisoare. Dragă moșgerilă. Ce să mai scriem și într-o la scrisoare? sfârșit scrie așa, să moare Neanicu Chican, că așa își dorește tata. Hai, pune mâna și scrie. Dar nu mi-a făcut nimic. Bă, știu că nu ți-am făcut nimic. Scrie cum îți zic eu, mă. Stai, mă, puțin și tu, nu te mai băga atâta. Scrie cum îți zic eu, să moare Neanicu Chican, că așa își dorește tata. Ce așa de greu? Scrii sau nu scrii? Bă, scrie cum îți zic eu, să moare Neanicu Chican, că așa... Bă, nu scrii? Futu-ți Dumnezei, mătii de copil astăzi și mâine, bă! Bă, nenorocitule, bă! Bă! Du-te, mă, la ta și nu mai ești acolo. Ce să dau, mă? Ce? Dacă dau ce? Mă dai și tu pe mâna miliției sau ce faci? Băi, potolește-te. Cum să mă potolez, mă? Potolește, ai nebunit? Mariano, Ai eu nebunit? mâine mă duc la pușcărie, Mariano. Ai nebunit? Potolește-te. Futu-ți Dumnezei, mătii de copil astăzi și mâine. Futu-ți Dumnezei, mătii de copil astăzi și mâine. Futu-ți Dumnezei, mătii... Potolește-te! Alo? Bună seara, tovarășul Marcel. Nu e acasă, e prin vecini. Să-i transmit ceva? Da, sigur, ascult. Da, sigur, am înțeles. Bună seara. Mâine dimineața la 7 la întreprindere, îmbrăcat corespunzător. Îmbrăcat corespunzător? Gelu, vină cu Ce, mă? vină, mă, repede. Ia uite. Asta e. Vezi, mă. Eu întreabă pe fitul în care ai pus-o, că sunt două. Mami, în care cutie ai pus în prima sau în a doua? În prima. În prima. Ha? În prima. Bă, sigur, gândește-te bine. Da, sigur. Și de ro? Ai tot, hai. Vrei să vin cu tine? Când pleci. Ce? Când pleci, să lăcui în casă, că cine știe cu cine mai vorbește asta. Hai, târzi. Să trăiți. Bună dimineața. Vreau să vă întreb și eu ceva. Spuneți. Am pus o vedere la poștă pentru o mătușă din Zalău. Așa. La ce oră se ridică corespondența? Ca să știu când ajunge. La ce oficiu? Pa, aici la Giurgiului, oficiu 4. Ieri pe la 5 și ceva. Da, oficiu 4. La ora 6. Dimineața? Cum dimineața, domne? Seara se adună, se sortează, se trimite. Care locul, care în provincie. Dar stați liniștit, dar dumneavoastră e deja pe drum. Să trăiți, mulțumesc. Cu plăcere. Și dacă nu ne mai vedem, sărbători fericite. De ce să ne mai vedem? Păi nu știți cum e vorba aia. Azi ești, mâine nu mai ești. Parcă știe cineva. Sănătate mult. Sănătate. Dumneavoastră, participanților la scânteie și a explodat mămăliga. adunare populară, tuturor locuitorilor municipiului București, un salut călduros, revoluționar, împreună cu cele mai bune urări de succesorilor acestui an.
de rând aceasta Acum bine? Să aveți mai multă căldură.